Bună ziua, doamnelor și domnilor! Astăzi vreau să vorbesc despre cum războiul împiedică dezvoltarea tehnologică. În condiții de conflict, resursele care ar putea fi direcționate către cercetare și inovație sunt cheltuite pentru nevoile militare. Acest lucru duce la încetinirea progresului în știință și tehnologie. În plus, războiul distruge sistemele educaționale, privând tinerii de oportunitatea de a învăța și de a se dezvolta. Drept urmare, potențialul viitorilor oameni de știință și ingineri este pierdut. În cele din urmă, instabilitatea din regiuni face cooperarea internațională, care este esențială pentru schimbul de cunoștințe și experiență, mai dificilă. De aceea, este important să ne străduim pentru pace, pentru a asigura prosperitatea și dezvoltarea tehnologiilor pentru toți. Vă mulțumesc pentru atenție!